Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data aceasta un episod puțin mai special, fiindcă suntem pe harta mea și a lui Petru de creativ survival roleplay. Adică noi suntem și pe survival și pe creativ. Uitați, acolo e poliția, acolo e totul Petru și mai suntem cu un convert pe Triangle. Și astăzi vreau să vă dau IP-ul, în primul rând, să vă jucați și voi, veniți și voi pe server, nu știu ce. Și vă fac turul, poate mai filmăm pe serverul ăsta dacă vreți. Like, subscribe acolo. Salutați. Gata. Și eu să salut YouTube-ul, nu mă întrebați de ce nu sunt voi pe apel. Petru, mai exact. Alo. Deci, aici cred că vreau să fac eu spawn sau mai sus, gen unde să spawnez, să fie un loc așa amenajat frumos. Acum o să facem doar turul serverului. Aici e boxul, arena PvP pentru cine vrea să dea PvP Pro. Au. Nu mă întreba de ce e bubuitură uriașă în partea aia. Una, prietena, făcut ceva. Și... Ok, i-am zis să nu mai construiască turnul de dări să se arunce cu elitra. Aici este boxul și o cutie de bedrock oarecum pentru provocări. În ea este un generator de cobblestone și oricine vrea provocare să mineze cu pickaxe de efficiency 255, ori cine face grif sau cine ceva de genul, troll, ceva, v-ați prins, cred. Și prima construcție, de fapt ultima, cred că, da, în fine, este această casă, da, ați prins, e casa lui Triunghi, Triangle, P-Triangle, ok, o fermă mică, cu design făcut de mine, gen cu frunze, cu fence-uri, cu de-astea, un drum, micuț frumos, mail-ul, intrăm în casă, frunze ca de obicei, aici un pat care nu prea îmi place, în fine, aici chestii normale, jos, aici e moartea, e mina, cum arce pentru moartea, și sus, stai că nu am mâncare, sus este un pat, o ghiuvetă, cred, aici e baia, toaleta. Sus este un calculator care a dat cineva kill ronde și s-a distrus painting-ul. Un frigider care chiar e mâncare. Cred că o să iau și niște mâncare de aici după mă pun pe creativ. Ok, mănânc. Aici. Ok. Două fornale, foarte tare design. Și acum hai să ne aruncăm. Acolo e casa mea și chiar prima construcție de pe server. Intri pe aici, aici o trambulină făcută de Petru. Nu mă întrebați de ce a făcut o trambulină, eu i-am dat 10 diamante ca să o facă. Sare în ea frumos, e mai mult de design. Aici, lasă-l acolo. Este la fel, mail-ul meu, numai că trebuia să fie umbră. Aici o canapea, un chest cu o grămadă capete, o aici și o grămadă de șurcări și niște diamante. Aici biroul meu de gaming, dar la fel, cineva a dat kill ronde. Fiindcă am spawnat noi, nu știu câți axoloți și da, trebuie să dăm kill ronde. Și după avem ferma de miere. Asta e fermă de miere, nu e închisoare. Aici e un mic parcurs. Asta e ferma de miere. Cred că pot să intru. Aici nimic în chest.
Pe aici intri o grămadă de prăjituri. Aici mierea, cred. Sunt niște sticle goale. Petru a făcut asta, ca să știți. Aici, la fel, locul unde se face mierea, dar n-am mai fost aici de anul trecut. Uite, parcă serverul nu e făcut de un an, l-am făcut acum o lună, dar în fine. Bun, aici niște scăricele, aici un loc micuț cu floricele. Fără, cred că e fără buton. Ok. Vezi cu ușile cu buton. Da. Și asta e ferma de miere. Acolo, cum v-am zis, e un mic parcurescu. Hai să-l facem. Nu dea să-mi jur că mă întâlnim. Sărim, sărim, sărim. Sărim. Apropo, clipul ăsta l-am făcut deoarece astăzi e ziua mea, împlinesc 11 ani și m-am gândit să fac și un clip mai special. Pe aici, hop, hop, sari, acolo niște blocuri invizibile. Pe aici nu e voie, sunt stringuri. Sunt stringuri. Și termin parcursul, ajung la diamante și la netherite. M-ați văzut? Serverul nu e gata încă, genul, că noi vrem să facem un oraș aici, nu e gata, dar în stadiu de 60% cred că e. Acolo e banca, mai încolo, Petru a făcut-o, nu vă luați de mine, e doar... Da, știu, e doar asta. Bun. Intri în bancă și aici e ăla unde faci schimbul. Eu sunt bancherul, by the way. Și acolo doar faci, în bancă doar faci schimbul. Adică nu e mare chestie, e doar, cred că, un design. Dar cred că o să o mai modernizez eu în timp. Apropo, dacă vreți să intrați pe serverul Epiu, e în descriere și o să-l arăt și pe clip. Cred, nu știu. Mă, iarăși, mă, turnurile astea. După ce încheie episodul o să mă dau pe creative. Să văd. Final de 7 minute, wow. Salutorilor albastre. Vii pe aici. Bine, trebuia să merg pe drumul ăla. Ok. Nu mă întrebați de ce am spawned aici, nici eu nu știu. Am dat click pe pat de greșeală și cred că de asta. Da, nu e bine să mai schimb. Adică îl schimb după episod. Bine să-l schimb acum. Mergem pe aici, mergem pe aici. Nu mă întrebați de ce am schimb, că e server non-premium, adică poate să intre toată lumea. Fără parolă e deja vai de și-mi de un de benzoc. Vii pe aici, e un drum făcut de Petru, nu sunt de acord cu blocul ăsta, dar în fine, aici este baza lui Petru, dacă nu mă înșel, cortul ăsta este baza lui, celelalte corturi nu știu. Okay. Acolo e autostradă, un drum, care cred că o să fie pe acolo, pe acolo, pe acolo și să... Da, mai avem de lucrat la el, dar în fine. Aici e o mașină făcută de Petru, aici e secție de poliție, care tot Petru a făcut toate construcțiile, o mare parte din ele. Aici camera polițiștilor, cred, acolo e închisoarea, aici mi-am jucat cu Petru pe aici, a băgat la închisoare, am făcut o urmă de chestii. Aici, o mică închisoare care trebuie să o refacem. Și mai e o închisoare, de fapt mai sunt două. Vii pe aici. Aici e service. Ok. Vii pe aici, aici este medium închisori, închisoarea medium, care vii pe aici, așa, știu că nu poți să intri așa, spargi cu pickaxe și intri. Da, dar poți să spargi în jos și dacă nu-i poți, nici nimeni aici. Aici e la fel serviciul, am uitat să vă arăt ce înăuntru. Niște monitoare, cred, calculatoare, nu știu. Arme, tragi, aici, cred că trebuie să punem niște săgeți și un arc. Aici, cred că o să dai, cine o să vină pe server, cred că dacă vor să fie polițiști, dau probele pentru poliție. Deci îți faci buletine. Nu mă întrebați. Petru a făcut la fel aia. Elicopterul ăla, nu pot spune.
Aici e închisoare de nivel maxim, cred, nu? Hard închisoare. Da? Și niște barrel în care să-și lași itemele. Ok. Aici este camera șefului poliției. Nu sunt șeful poliției, dar pot să intru aici. Nu știu cine e șeful poliției, sincer. Vedem. Aici un drum. Bine, asta e autostrada care duce spre... Stau așa. De fapt, cred că ați văzut. Acolo e alt drum care o să ducă spre alt oraș. Ăsta, da, nu mă întrebați ce cu berelul ăla. Aici e magazinul meu. Deschis, un magazin de capete de țări. Nu știu, n-am avut idee de ce să fac și-a făcut aia. Aici e magazinul Petru de mobilă. Mai e și la subsol. Aici e magazinul de concret, care nu știu prețurile, sincer, dar în fine. Scrie? 25 sunt 3 lei. Care e 3 lei? Ok. Și mai sus este un alt magazin. Stați puțin să văd ce vrea pentru. O să te rog. Reprezint. Îți dau după. Ok. Aici este magazinul unui alt prieten al lui Petru și de-al meu. Nu mă întrebați. Nu mă întrebați de ce IP o să fie foarte ciudat. Aici e magazinul lui, îl cheamă Bob de el și sunt niște capete de Pokémon. Nu mă întrebați, i-am făcut o mică farsă cu niște light-uri. Hop, coborâm jos. Și acolo e o mașină de poliție, Petru a avut ideea să o facă. Aici o parcare. Intri frumos, te duci, dar nu cred că merge mașina asta. Am făcut-o de design cu niște rozi de netherite. Apropo, cine vine pe server și face grif, bani. Ori pune să mineze acolo câteva stepuri. Aici tribunalul, care trebuia să aibă un covor, de am dat eu foc din greșeală și n-am văzut focul. L-am reparat, dar niște bucăți de-astea tot au rămas. Nu mă întrebați pentru ce am făcut un tribunal, am făcut Petru. Și nu știu ce, îl ba la judecată pe Bob, nu știu care, nu știu ce, știi, da. Aici, cum am mai zis, molul. O să se facă mai multe licitații în el. Și sper că Petru să le extindă în spate, că e cam mic. Aici, la fel, un drum. O să ducă spre orașul lui P-Triangle. Ok. Acolo niște copaci de mangrove, nimic special. Și cam asta a fost episodul și turul. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să dați un like, un subscribe și share dacă te treabă. Pa, pa!